Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Putin este încrezător că va putea cuceri complet 4 regiuni din Ucraina până la sfârșitul anului, spun cei de la Bloomberg. De aia, Putin nu vrea negocieri de pace și nici un armistițiu. Zelenski l-a felicitat deja pe occidentalul Dan pentru victoria sa în alegerile din România. 100% din voturi au fost deja numărate. Nicușor Dan este deja președintele României. Kremlinul nu pregătește societatea rusă pentru un acord de pace sau pentru sfârșitul războiului, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Rusia lansează un atac record cu 273 de drone asupra Ucrainei înainte de convorbirea planificată dintre Trump și Putin. Australia trimite tancuri Abrams retrase în Ucraina în ciuda obiecțiilor SUA, relatează presa. Putin este încrezător că va putea cuceri complet 4 regiuni din Ucraina până la sfârșitul anului, spun cei de la Bloomberg. În ajunul unei convorbiri telefonice cu președintele Trump, Putin este convins că are un avantaj pe câmpul de luptă și că va putea captura complet 4 regiuni ucrainene până la sfârșitul anului și, prin urmare, nu se va grăbi să încheie un acord de pace, scrie agenția americană Bloomberg. Putin este încrezător că trupele sale vor putea străpunge apărarea Ucrainei până la sfârșitul anului și vor prelua controlul deplin asupra celor 4 regiuni pe care le revendică. Aceasta înseamnă că liderul rus nu se va grăbi să încheie un acord și este puțin probabil să-i ofere lui Trump concesii semnificative în timpul conversației dintre cei doi lideri. Oficialii europeni sunt acum îngrijorați că Trump ar putea încerca să impună acordul indiferent de situație, potrivit Bloomberg. Agenția reamintește că președintele SUA insistă asupra unei încetări rapide a războiului care durează de 4 ani și încearcă să încheie un acord. Putin, la rândul său, nu a dat niciun semn că este pregătit să înceteze luptele, în timp ce trupele sale avansează încet pe câmpul de luptă. Există un sentiment tot mai mare că eforturile SUA de a negocia un armistițiu au atins un crescendo, iar oficialii europeni nu sunt siguri dacă Trump va intensifica presiunea asupra Rusiei sau pur și simplu va trece la următoarea provocare dacă aceasta eșuează. Trump a promis că îl va informa pe președintele Zelenski și pe unii dintre aliații săi NATO după ce va termina discuțiile cu omologul său rus, scrie Bloomberg. Zelenski l-a felicitat pentru victoria sa pe Nicușor Dan. Președintele Ucrainei Volodymyr Zelenski l-a felicitat pe Nicușor Dan pentru victoria sa istorică în alegerile prezidențiale din România. Pentru Ucraina, ca vecini și prieteni, este important să aibă un partener de încredere în România și suntem încrezători că exact asta se va întâmpla. Lucrând împreună putem consolida atât țările noastre cât și Europa noastră. Vom avea întotdeauna un mare respect pentru România și poporul ei, mai ales având în vedere sprijinul pe care l-am primit în cea mai dificilă perioadă a istoriei noastre. Dragi români, puteți conta întotdeauna pe Ucraina ca un bun vecin și partener. Aștept cu nerăbdare dezvoltarea în continuare a parteneriatului strategic din statele noastre prietene în scopul stabilității, securității și bunăstării lor. Frumos, nu? Kremlinul nu pregătește societatea rusă pentru un acord de pace sau pentru sfârșitul războiului, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Potrivit acestuia, Kremlinul nu a pregătit spațiul informațional rus pentru un acord de pace sau pentru armistițiu, încetarea războiului cu Ucraina. În Federația Rusă se aud din ce în ce mai multe apeluri la prelungirea războiului până când ocupanții își vor atinge obiectivele. Institutul pentru Studiul Războiului estimează că Kremlinul nu a pregătit spațiul informațional rus pentru un acord de pace în viitorul apropiat, iar forțele și societatea rusă nu se așteaptă la un sfârșit rapid al războiului. Kremlinul a depus eforturi concertate pentru a justifica obiectivele de război ale lui Putin ca fiind vitale pentru statul rus și pentru a consolida sprijinul public pentru prelungirea războiului până când Rusia își va atinge aceste obiective. Oficialii Kremlinului au declarat public din ce în ce mai mult că Rusia este pregătită să continue lupta până când
Ucraina va accepta cerințele rusești, probabil pentru că Kremlinul consideră că a pregătit în mod adevărat societatea rusă și armata rusă pentru astfel de scenariu. Eu sper că ei o să dea faliment până la urmă ca țară. Dar asta depinde și de Statele Unite ale Americii. Să nu lucreze cu ei, să nu se facă parteneri cu ei și, bineînțeles, să impună sancțiuni din ce în ce mai mari economice. Rusia lansează un atac record cu 273 de drone asupra Ucrainei înainte de convorbirea planificată dintre Trump și Putin. Și vedem acest lucru aici în această informație. O să vă arăt și într-un raport al Institutului această informație care este foarte, foarte interesantă. Vă las și linkuri în comentarii pentru a vedea despre ce e vorba. De fapt, Putin își bate joc de Trump, așa pe față. Deci, Trump a anunțat că astăzi luni, 19 mai, va discuta cu Putin și pregătește un acord de pace împreună cu Putin și în weekend rușii au atacat Ucraina cu 273 de drone, cel mai mare atac cu drone de acest an. Asta arată foarte mult cât de mult vor rușii să facă pace. Australia trimite tancuri Abrams retrase în Ucraina în ciuda obiecțiilor SUA și mi se pare o chestie de bun simț. Australienii au început încărcarea pe o navă de marfă, un cargo, a primului dintre cele 49 de tancuri, sunt un set de 49 de tancuri care sunt scoase din uz cu destinație Ucraina în ciuda obiecțiilor private continue din partea oficialilor americani. A relatat Australian Broadcasting Corporation, ABC, adică astăzi pe 19 mai. Prim-ministrul australian Anthony Albanese, cred că e de origine italian, a confirmat livrarea imediată și iminentă a tancurilor în cadrul întâlnirii cu președintele Zelensky la Roma pe 18 mai. Data exactă a sosirii lor nu a fost dezvăluită din motive de securitate, a relatat ABC. Sunt niște tancuri scoase din uz, dar dacă sunt trimise la o uzină ucraineană sau la o uzină românească, că și noi avem momente de față, noi reparăm tancuri și facem tancuri și blindate în România. Va fi și o investiție foarte mare a celor de la Rheinmetall în România. Deja au început să producă anumite lucruri. Deci aceste tancuri, așa scoase din uz, pot fi modificate și adaptate la noile cerințe ale frontului. Poate să primească un blindaj suplimentar, inclusiv deasupra, care să le protejeze de drone, de atacurile cu drone, de războiul modern. Și acum mergem la hărțile Deep State și vedem că în ultimele zile, în partea de sud, așa cum se poate observa, în acest moment, vedem aici, au existat niște avansuri rusești la Stepove. Da? Vedem aici, asta este, aici este Stepove. Eu zic că aici e o halcă de 3-4 km pătrați și aici cam la fel. Deci, în total, rușii au reușit să ocupe această zonă și să pătrundă un picuț câteva sute de metri, chiar mai puțin, poate chiar e undeva la 500 de metri pe nici 100 de metri. Deci o bucată mică de teritoriu, dar aici, în zona aceasta, așa cum se vede, au reușit să pătrundă, ceea ce nu este o veste îmbucurătoare. Aici avem zona Pokrovskului, care, așa cum arată în acest moment, ne arată că rușii au reușit niște mici avansuri la vest de Rozliv, în această zonă.
așa cum se poate observa, dinspre 16 spre 17, vedeți zona aceasta. În zona aceasta, Novo-Alexandrivka, de asemenea, se vede că rușii au reușit să pătrundă în localitate, n-au cucerit încă localitatea, dar au pătruns. Rușii au mai câștigat niște teritorii la nord-est de Pokrov, se vede aici foarte bine în această imagine. Dacă mergem pe hartă și mai ales în ultimele 24 de ore, la Novo-Olenivka, în zona aceasta, rușii au reușit să captureze, în opinia mea, aici în jur de 3 km pătrați, cu încă vreo 3 km, vreo 6-7 km pătrați, ca și în sud. La Toretsk, încă frontul, așa cum se prezintă în viziunea celor de la Deep State, este stabil. Chasov Yar de asemenea, așa cum se vede. Iar mai la nord, în zona Kupianskului, se pare că rușii n-au reușit să pătrundă în apărarea ucraineană. Deci vorbim de cele două zone de la Pokrovsk și zona de sud, în care rușii au reușit să ocupe undeva la 15 km pătrați în total, în ultimele 2 zile. Nu știu dacă ucrainenii mai dețin teritorii în zona Sumă, adică mai precis aici este Sumă, aici este deja Kursk, zona rusească, dacă mai dețin, așa cum se poate observa, dețin încă aceleași suprafețe, 2 suprafețe, cu albastru le vedem aici, în jur de 10-15 km pătrați. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 18 mai, cu principalele știri. Forțele ruse au efectuat un atac mare, cel mai mare atac cu drone din războiul împotriva Ucrainei, noaptea de 17 spre 18 mai, ignorând apelurile președintelui american Donald Trump către Rusia de a opri atacurile la distanță împotriva Ucrainei, în special împotriva regiunii Kiev. Și vedem aici, în acest tabel, ziua de 17, da? Care a atins un nivel record. 237 de drone rusești au fost azvârlite asupra Ucrainei, aici întreaga știre. Kremlinul continuă eforturile de a proiecta puterea militară a Rusiei înainte de convorbirea telefonică programată a președintelui american Donald Trump cu Putin astăzi pe 19 mai. Sprijinul raportat în cadrul armatei și societății rusești pentru continuarea războiului până când Rusia își va atinge obiectivele inițiale de război și revendicările teritoriale reflectă succesul eforturilor narrative de ani de zile ale Kremlinului de a justifica un efort de război prelungit. De fapt, știm foarte bine că propaganda Kremlinului a avut un mare succes și în România, unde tâmpenii de genul ucrainenii să oprească războiul, ucrainenii îți de vină, ucrainenii omoară copii, ruși, ucrainenii omoară români, distrug limba română. Deci toate aceste narațiuni și multe altele la care orice om cu puțină cultură și care știe să discearnă, cu puțin bun simț, nu trebuie. Păi și un cioban cu 2 clase, dacă se gândește bine și se uită pe hartă, vede că rușii au atacat Ucraina, nu Ucraina a atacat Rusia. Da? Și multe alte lucruri de acest gen. Președintele Zelenski continuă eforturile de negociere a unui sfârșit diplomatic al războiului din Ucraina. Și aici aveți hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, Sumă, Kharkiv, Lugansk,
Svatove Kremina, Donetsk, Pokrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge cât mai departe. Mulțumesc mult!